Servus! Eu sunt Ioana Sabu, iar tu asculți rezumatul ediției 69 a Hacking Work News. Să-ți fie de folos! Angajat versus angajator, războiul pentru flexibilitate și beneficii se dă în funcție de generație. În timp ce angajații vor să muncească de acasă sau măcar să poată alege când merg la birou și să muncească 4 zile pe săptămână, șefii par să nu renunțe la ideea de a-i aduce înapoi în birouri. 82% dintre angajați sunt foarte interesați de posibilitatea de a lucra 10 ore pe zi timp de 4 zile pe săptămână, potrivit unui nou studiu KPMG. Diferitele generații de angajați au însă priorități diferite în ceea ce privește beneficiile oferite la birou. Milenialii și boomerii apreciază mai mult beneficiile pe care le pot primi mergând la birou, prânzul gratuit și decontarea transportului ori mașina de serviciu, în timp ce generația Z acordă o importanță mai mare cursurilor online pentru dezvoltarea cunoștințelor și beneficiilor ce vizează menținerea sănătății mentale. Pasiunea pentru muncă creează prăpăsti între colegi. Un studiu realizat de cercetătorii de la Harvard arată că oamenii care iubesc foarte mult munca tind să judece motivele de lucru ale colegilor lor și să pună sub semnul întrebării motivațiile acestora. Cei care își iubesc foarte mult munca au de asemenea mai multe șanse să vadă cu ochi răi munca pentru recompense extrinseci, adică munca pentru bani, motivația principală a multora dintre angajați de altfel. Pe parcursul studiului, cei îndrăgostiți de munca lor le-au acordat prioritate și atenție colegilor pasionați, care le se mânau ca mod de gândire, pe care îi consideră totodată superior din punct de vedere moral. Acest comportament poate afecta moralul și performanța organizației, iar managerii trebuie să fie conștienți de acest aspect pentru a evita discriminarea și sentimentul de izolare în echipe. Adio Quiet Quitting, bine ai venit revoltă! Angajații devin tot mai vocali în exprimarea nemulțumirilor legate de condițiile de muncă și de cerințele angajatorilor. Din ce în ce mai multe proteste și revolte au loc în diferite companii. Angajații de la firma de asigurări Farmers Group amenință cu demisia, iar cei de la Amazon au protestat în timpul prânzului, după ce ambele companii au cerut angajaților să se prezinte minim 3 zile pe săptămână la birou. Americanii îmbrățișează tehnologia tânjind spre trecut. 77% dintre americani s-ar întoarce la o viață fără ecrane. Un sondaj realizat de Harris și publicat de Fast Company arată că majoritatea americanilor ar prefera să trăiască într-o eră mai simplă, înainte ca oamenii să fie obsedați de ecrane și de rețelele sociale. Această dorință este puternică în rândul milenialilor mai în vârstă și a celor din generația X, dar chiar și în cazul a peste 60% dintre zeți care nu au prins deloc astfel de vremuri. Tânăr și neliniștit financiar. 33% dintre tinerii americani angajați din generația Z și 36% dintre mileniali nu se simt pregătiți să își gestioneze finanțele, potrivit unui nou sondaj realizat de MassMutual în luna mai, pe 1000 de adulți americani. 70% dintre tinerii americani consideră că mediul economic actual le afectează capacitatea de a fi adulți independenți din punct de vedere financiar și conform unui sondaj recent realizat de Experian. TP online și tentative de phishing în recrutare. Un număr tot mai mare de persoane se confruntă cu înșelătorii legate de locurile de muncă, pe măsură ce procesele de recrutare s-au mutat în principal online în timpul pandemiei. Escrocii folosesc scheme sofisticate pentru a-i exploata pe cei care caută un loc de muncă, adesea solicitând bani în avans pentru cursuri sau traininguri fictive. Victimele pot fi înșelate să plătească bani și să ofere informații personale, în timp ce companiile pot suferi daune de reputație semnificative. Și zeții caută recunoaștere și comunitate la muncă. Majoritatea absolvenților din 2023 doresc să lucreze în birou, cel puțin parțial, deoarece consideră că acest lucru le oferă oportunități de învățare și dezvoltare, precum și conexiuni umane, ceea ce le convine maxim șefilor. Cu toate acestea, flexibilitatea în munca la distanță este de asemenea apreciată, astfel că modelul hibrid rămâne în continuare soluția potrivită pentru a satisface nevoile tinerilor și cerințele pieței muncii deopotrivă. Dificultăți financiare pentru părinți. 1 din 5 tați americani nu-și permit să-și vadă copiii crescând. Un studiu arată că peste jumătate dintre familiile din Statele Unite ale Americii se confruntă cu dificultăți financiare din cauza nivelului scăzut al indemnizației legale de paternitate. Jumătate dintre părinți au considerat că nu sunt în măsură să își ia suficient timp liber de la locul de muncă pentru a-și întreține familia, iar 21% nu și-au luat deloc concediu de paternitate. Ești extrovertit? S-ar putea să fii mai sărac. Trăsăturile de personalitate au o legătură puternică cu modul în care gestionăm banii, economiile și investițiile, iar conștiinciozitatea pare să aibă rolul cel mai important în comportamentul financiar, chiar mai mult decât educația. Conform unui studiu publicat în Financial Planning Review, persoanele care sunt mai sârguincioase, organizate și mai harnice tind să acumuleze mai mulți bani. Pe de altă parte, cei cu un grad mai mare al instabilității emoționale au tendința de a avea mai puțini bani din cauza faptului că nu reușesc să își gestioneze bugetul,
dar nici extrovertiții nu stau mai bine la capitolul economii și investiții. Deși reușesc să câștige bani și să aibă venituri mai mari, au tendința de a cheltui foarte mult, fiind impulsivi, ori iau decizii proaste când vine vorba despre investiții. Happy hour-ul se mută la prânz. Mai mult de două treimi dintre angajați preferă să socializeze cu colegii de la muncă în timpul zilei de lucru, iar masa de prânz oferită de angajatori este apreciată de cei mai mulți dintre ei. Conexiunile și relațiile de echipă create în jurul acestui ritual, aparent banal, sunt considerate mai folositoare chiar decât happy hour-ul de după muncă sau o petrecere, care implică de asemenea băuturi alcoolice. Angajatorii care înțeleg aceste schimbări încearcă să promoveze interacțiunile sociale în timpul pauzei de prânz prin oferirea meselor în mod gratuit sau parțial compensat, contribuind astfel la consolidarea echipei și construirea unei rețele de încredere extrem de valoroase pe termen lung. Aproape jumătate, adică 48% dintre Z și mileniali, se simt excluși la locul de muncă din cauza jargonului folosit de restul angajaților, după cum relevă cercetările realizate de LinkedIn și Duolingo. Mai mult de jumătate spun că au fost nevoiți să caute cuvintele în dicționar în timpul ședințelor, ca să înțeleagă ce se vorbește și se văd supușului fel de prostituție intelectuală. 54% au trebuit să-și schimbe stilul în care vorbesc pentru a se integra în echipă, iar 83% au folosit cuvinte al căror sens le este neclar, doar ca să pară profesional. Ediția audio a newsletterului Hacking Work vă este oferită de DevNest, compania de software pasionată de oameni, idei și expertiză digitală, cuibul în care cresc sănătos și în siguranță oameni, cariere și soluții tehnologice. De asemenea, această ediție audio vă este oferită de MedLife, furnizorul național de sănătate al României, care a lansat singurul abonament medical 361 de grade și alături de care vă oferim inspirație prin idei valoroase pentru organizații sănătoase. Știrile pe foarte scurt. Bugetarii din România vor primi majorări salariale începând cu 1 iulie 2023, conform legii cadru privind salarizarea personalului din fonduri publice. De majorări vor beneficia angajați din domeniul sănătății, asistenței sociale, apărării, ordinii publice și securității naționale, precum și profesorii și personalul didactic auxiliar, care și-au câștigat acest drept în urma grevei generale. Un nou sondaj arată că 40% dintre angajații la nivel global se simt singuri la locul de muncă, iar 85% nu se simt implicați în activitățile de lucru. Angajații fără prieteni la serviciu au de 7 ori mai puține șanse să fie implicați intelectual sau emoțional în munca lor. Foștii angajați ai Twitter își iau revanșa. Au creat platforma Spill, similară cu Twitter, dar care pune un accent mai mare pe conținutul vizual. Platforma va implementa un scor de reputație pentru utilizatori, încurajând un comportament adecvat. Spill este în versiunea beta și accesul se face încă doar pe bază de invitație. Potrivit unui sondaj realizat de SurveyMonkey, 57% dintre angajații din Statele Unite cred că lucrul de la birou oferă mai multe oportunități de carieră decât munca la distanță sau hibrid. Bărbații consideră că munca la distanță are un impact negativ asupra avansării în carieră mai mult decât femeile. Clasificarea ocupațiilor din România a fost actualizată, adăugând 8 noi ocupații și reorganizând alte două. Generațiile tinere acordă mai multă încredere influencerilor decât jurnaliștilor în ceea ce privește știrile de actualitate, TikTok înregistrând cea mai rapidă creștere. Conform unui studiu realizat de Institutul Reuters și citat de Le Figaro, TikTok este utilizat ca sursă principală de știri de către 20% dintre tinerii cu vârste cuprinse între 18 și 24 de ani. Franța investește 500 de milioane de euro în finanțarea campionilor în domeniul inteligenței artificiale, cu accent pe proiectele în limba franceză. CEO-ul Reddit a avertizat angajații să nu poarte produse cu logo-ul companiei, deoarece ar putea deveni ținta unor atacuri, după ce utilizatorii s-au supărat în urma anunțului majorării prețurilor pentru accesul la API-ul Reddit. Asta a fost tot pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut Hacking Work News, trimite link-ul și prietenilor sau colegilor tăi. Pentru știrile complete, comentarii, sondaje, concursuri, caricaturi și resurse video care nu pot fi transpuse în ediția audio, accesează cu încredere varianta scrisă a newsletterului. Vezi că am lansat și Hacking Monday, un newsletter scurt și fain trimis în fiecare zi de luni, în care îți livrăm pastile de informație și dăm premii deștepte. Ne poți citi pe hackingwork.substack.com. Găsește episoadele noastre pe YouTube, Spotify, Apple Podcasts și toate platformele populare de streaming. Ne poți scrie pe news@hackingwork.ro. Eu sunt Ioana Sabo și îți mulțumesc că ne asculți, ne citești și ne rămâi aproape, ca să mergem cu toții mai fericiți la serviciu, nu la scârbiciu. Ne reauzim la newsletterul viitor. Servus!